mai aveți răbdare, câteva cuvinte să vă spun și eu. Prima dată să vă fac câteva anunțuri. Nu să mai facem masluri numai de la izvorul tămăduirii. Intrăm în rânduială de post deja, de săptămâna care vine. Deci se oprește de astăzi, mai mâncăm carne, de mâine încolo mâncăm lapte, brânză și ouă. Așa, și nu se face liturghie. Și pește, și la pește e dezlegare, sigur că da. Așa. Deci, miercuri și vineri sunt zile liturgice, nu se face liturghie. Pentru că e rânduială de post, Doamne și Stăpânul vieții mele. Intrăm la mătănii deja. Ne pregătim pentru intrare în post. Iar primele zile ale postului, luni și marți, iară sunt zile aliturgice, adică fără liturghie. Așa cum spunea Părintele Antone, e o tragedie pentru neamul omenesc să nu se jertfească Hristos, adică să nu se facă liturghie. E o tragedie mare, să țineți minte lucrul ăsta. Dacă sunt tragedii ale lumii mari, acum vine, miercuri și vineri, vin niște tragedii mari. Nu se jertfește Hristos, să țineți minte, să fac alte slujbe. Biserica face multe slujbe ca să completeze rânduiala bisericească cu dumneavoastră împreună. Și noi, călugării și preoții, și dumneavoastră. E bine să participați la aceste slujbe ca să vedeți dumneavoastră ce mult înseamnă o Sfântă Liturghie. Asta e un anunț care am vrut să vi-l spui. Al doilea anunț. Vedeți că miercuri, am înțeles că sunt mulți de aici, de pe partea Mureșului. Miercuri am o conferință la Târgu Mureș, la 5:30 seara, în 22. Aici, la Târgu Mureș, care vreți să veniți acolo, puteți să veniți. Că ne bucurăm să veniți. O să vorbesc despre Părintele Arsenie, fața nevăzută a Părintelui Arsenie. Nu știu cât îmi dă Dumnezeu și Părintele să vorbesc, că eu sunt cel mai neînsemnat dintre cei care am participat la Părintele și care am umblat câțiva ani de zile. Eram nepriceput atunci tare, așa că nici acum nu știu dacă mă voi pricepe să zic câte ceva, că dacă atunci nu eram atent, ei, acum, din neatenția aia mea, vreau să scot ceva la iveală, ca să vedem că, uite, omul și din neștiință și de multă nebăgare de seamă, dacă până la urmă tot insiști înaintea lui Dumnezeu, tot scoate Dumnezeu ceva bun. Acum, în legătură cu duminica de astăzi, vreau să vă zic câteva cuvinte. O atins Părintele, o zis o predică destul de frumoasă, o țără cu pauze prea lungi. I-am zis, pauzele sunt prea lungi. Trebuia să zică mai cursiv. Da, se învață. E începător în ale călugăriei, începător ale predicii și o să meargă bine. Așa, acum, vreau să vă spun și eu câte ceva acum, în legătură cu duminica de astăzi, pentru că perioada asta a triodului nu face altceva decât ne pregătește pentru intrare în post. Vedeți că fiecare duminică ne aduce aminte de câte ceva. Vameșul și fariseul, știți? Cum să te rogi. Vedeți? Rugăciunea, cum trebuie făcută. Și faptele bune în lumea asta. Între vameș și fariseu. Fiul risipitor. Iată, fiul risipitor își cere averea și se duce și o cheltuie. Știi? Adică noi ne regăsim. Noi, oamenii, din ziua de astăzi, ne regăsim în aceste evanghelii. Ei, duminica de astăzi se cheamă înfricoșata judecată. Și Evanghelia așa a început, zisa Domnul. Să fiți atenți la cuvântul Domnului, Domnului Hristos. Că sunt câte unii oameni și mai întreabă, ori mai este judecată, ori nu mai este judecată, ori mai este altă lume, ori nu mai este altă lume. Și Evanghelia de astăzi zice, zisa Domnul. Știi? Adică e cuvântul Domnului Hristos. E cuvântul lui Dumnezeu. Și nimeni nu-l poate completa sau nu poate scoate de acolo. Cineva îndrăzni să scoată,
sau să completeze cu cuvântul lui, vai de el! Vai de el! Cuvântul lui Dumnezeu îi întreg, pentru că Dumnezeu a făcut cerul și pământul și cuvântul lui este cât e acolo ne ajunge. Și ce ne spune zisa Domnul în cuvântul său de astăzi? Știi? Cum îi? Că este judecată de apoi. Iată, va fi o judecată. Biserica noastră, noi știm că avem în credința noastră, pe lângă judecata de apoi, aia va fi la sfârșitul veacului sau la sfârșitul lumii. Ei, până atunci este judecata particulară. Fiecare om, când își termină viața pe pământ, când iese sufletul, se duce la judecata particulară. Până atunci vor sta oamenii și la stânga, și la dreapta, și la rău, și la bine, ce-au făcut pe fața pământului. Noi trebuie să știm ce se judecă la judecata particulară și ce se judecă la judecata universală, care o prăznuim astăzi. La judecata particulară se judecă păcatele tale personale. Să ții minte lucrul ăsta. Ce face biserica? Uite că vine în întâmpinarea ta, cu spovedania, cu împărtășania. Când te duci la spovedanie, nu faci altceva decât mărturisești păcatele tale personale. Că acolo te duci prima dată, la judecata particulară. Și să fiți atenți, că Satana totdeauna îți mintește mintea, te trântește în păcate și când te duci la spovedanie nu le mai zici, nu le mai mărturisești. Vă spui sincer că preoților și duhovnicilor de aici, din mănăstire, le și frică să mai spovedească oamenii. Că oamenii nu-și mărturisesc păcatele. Și pentru că nu-și mărturisesc păcatele, sunt tot tulburați oamenii. Păi, dragii mei, pe lângă păcate trupești, ai și păcate sufletești, adică spirituale. Vedeți? Ele trupești le mai văd oamenii, care le văd. Că sunt destui care nu sunt la biserică și nu se roagă și nu se spovedesc. Ăia nu le mai văd, nici păcatele astea trupești. Ei, vedeți dumneavoastră, ele care le faci cu trupul, ele sunt păcatele trupești. De-aia și zice Apostolul că păcatul care îl faci în trup, ăla te afectează rău. Ăla îți distruge, Domnule, sufletul, că locul sufletului este în trup aici. Vedeți? Ori dacă tu faci păcat cu trupul ăsta, locul sufletului l-ai compromis, Dom'le. Și atunci ai de suferit mult sufletul din tine. Uitați-vă că aveți vorba asta. Multă lume vine la mine și îmi zice, Părinte, nu mai am liniște sufletească. Păi cum să ai liniște sufletească dacă tu la biserică nu umbli? Dacă de ruga nu te rogi, de spovedii nu te spovedești. Nu e așa? Și apoi fapte bune nu mai faci. Și apoi numai gânduri rele, și numai păcate, și numai răutăți. Și tu vrei să ai liniște sufletească. Păi fă lucrurile sufletului și ale trupului. Fă-le care îți cere Dumnezeu să le faci ca să-ți vie liniștea sufletească, că n-ai cum. Aici stă sufletul, în trupul ăsta. Și atunci puneți-l la punct, îl punem la post, îl punem la metanii. Vedeți că biserica noastră are rânduială. Și ne băgăm în rânduiala bisericii. Acolo e Hristos, Hristos împreună cu noi. Postește, se roagă, face mătănii. Și Hristos, și Maica Domnului, și Sfinții, și trăitorii, și oamenii cu minți, copiii. Eu așa vă zic la toți aici, copiii lui Dumnezeu. Și noi trebuie să facem ceea ce face stăpânul nostru și mama cea bună, nu-i așa? Dacă stăpânul postește, dacă stăpânul plânge și se roagă, și cade și face mătănii, și Maica Domnului la fel, așa, noi ce să facem? Stăm țanță și stai drept, ce faci? Unde? Că te trântesc patimile și păcatele și atunci cădem. Dacă cădem cu umilință și facem mătănii, facem închinăciuni și facem rugăciuni. Deci păcatele trupești, păcatele sufletești, vedeți că acolo, păi ele nu le vezi. Și dragii mei, să știți că eu vă spun acum, când începi să te lupți cu un om
să-l aduci la o credință de trăire. Păi, dragii mei, schimbă înfățișarea ca animalele, dragii mei. Să vă spui, eu le văd cu ochii mei. Își schimbă înfățișarea ca animalul, Domnule, ca lupul, ca ursul, ca un câine, ca o vulpe. Cum vreți dumneavoastră? Așa schimbă oamenii înfățișarea, că nu vreți să scoată răutatea din el. Astea sunt patimile sufletești. Răutatea, viclenia, vorbirea de rău, ținerea de minte a răului. Domnule, Tu condiționezi lui Dumnezeu. Tu, păcătosule, spurcatule și nemernicule, plin de patim și de păcate, Tu îi condiționezi lui Dumnezeu. Să nu vie ăla la biserică, să nu vie să se roage aici, să nu vie să stea aici, că Tu vrei Tu așa. Că ai față de vulpe și de urs și de câine și de nu știu ce. Păi cum, măi, că casa lui Dumnezeu, biserica, e casa lui Dumnezeu, nu e a ta. Păi cum din cauza ta să nu poată veni cineva să se roage la biserică? Ia gândește-te la lucrul ăsta. Păi te-o cuprins Satana, uite așa, cu viclenie și cu tot, și râde și te bajocorește. Și nu-ți dă voie să îți sluțăși mintea și inima și tu te crezi că ești un mare credincios și ești plin de patim și plin de păcate și plin de viclenie. Dragii mei, astea sunt patimile sufletești. Vedeți? Ei, unde ne cheamă Domnul Hristos? Uitați-vă, de la faptele alea trupești la faptele celelalte sufletești. Vedeți? Păi ce frumos, zice, flămând am fost, mi-ați dat să mănânc, nu-i așa? Însetat am fost, mi-ați dat să beau. Știi, gol am fost, m-ați îmbrăcat, știi? Bolnav am fost, m-ați cercetat. În temniță și-ați venit la mine, la cei drepți, adică cei din partea dreaptă. Dar cei din partea dreaptă întreabă cu smerenie, cu dragoste. Ei știu că au făcut lucrurile astea. Ei știu că toate astea le-au făcut. Și întreabă în smerenie pe Domnul Hristos: Doamne, noi când Te-am văzut? Păi când ați făcut voi faptele alea la orice năcăjit de pe fața pământului, mie mi le-ați făcut. Vedeți? Și omul ăla milostiv și ăla din partea dreaptă, el știe că le-a făcut. Pentru că el întreabă în smerenie și în dragoste. Pe când ăialalți întreabă în răutatea lor, că ei știu că nu au făcut. Rugăciune nu fac, la biserică nu se duc, nu se spovedesc, nu se roagă, nu îmbracă, nu critică, judecă și fac toate păcatele de pe lumea asta. Și întreabă în răutatea lor, vedeți? Doamne, noi când n-am făcut? Păi voi știți că n-ați făcut niciodată. Că dacă ați întâlnit un sărac, nu i-ați dat să mănânce? Nu-i așa? Dacă l-ați văzut că e gol, nu l-ați îmbrăcat? Și așa mai departe. Asta ați făcut voi în răutatea voastră, în mintea aia răutăcioasă și în inima aia care nu poate să ierte, vedeți? Și atunci are două cuvinte, vedeți cât de frumos. Asta e judecata de apoi. Veniți binecuvântați Tatălui meu, de moșteniți împărăția cerului, cea gătită de la întemeierea lumii. Așa le zice celor buni, celor cuminți care umblă la biserică. Asta e judecata. Să știți, veniți de moșteniți împărăția care este pregătită vouă de la întemeierea lumii. Pentru că oamenii postez, se roagă, fac milostenie, fac tot ce trebuie. Iată ce frumos te primește Domnul Hristos cu glasul Lui. Sfânt, veniți și moșteniți. Păi ce să moștenești? Dragii mei, în biserică suntem, nu? De acum aveți auzit, să vedeți, tot postul, 7 săptămâni, în biserica slavei Tale stând, în cer, ni se pare că stăm născătoare de Dumnezeu. Vedeți? Noi în biserica asta de pe pământ, noi stăm în cer, cerul de pe pământ, sau cerul unde vine Hristos să jertfește și unde vine să ne împărtășim cu trupul și sângele Lui. Dragii mei, judecata este și judecată particulară și judecata universală. Noi să știm lucrurile. Noi nu spământăm pe nimeni, pentru că e glasul lui Hristos, glasul lui Dumnezeu. Noi numai trebuie să știm să ne ferim, nu-i așa? Ferește-te, că uite, dă Dumnezeu în minte și la un animal, Dom'le, de pe câmp. Știe iarba aia să nu mănânce, că e o trăvicioasă. Știe animalul să nu mănânce iarba aia. Și oare
care i-a dat Dumnezeu gândire și i-a dat Dumnezeu, nu-i așa, să aleagă cei buni și cei rău, suntem mai răi ca animalele, în momentul când te stăpânesc patimile și păcatele, nu mai poți. Și de-aia, vedeți dumneavoastră, zice la Isaia, o să vedeți acum, imediat cum intrăm în post, să vedeți cum citim acolo la Paremii, voi postiți și vă certați, și vă dușmăniți și vă bateți între voi, ca fiarele vă sfâșiați. Vedeți? Are cu scopul ăsta postim noi acum? Păi nu! Postim cu alt scop, să te despătimești, să alungi răutățile din tine, nu așa? Și patimile trupești și patimile sufletești. Să vă dea Dumnezeu putere, să putem înțelege toată lucrarea asta duhovnicească a lui Dumnezeu pe pământ. Ea e o lucrare sfântă, plăcută. Să știți că iubește Dumnezeu pe cel care postește, îl iubește pe cel care se roagă, îl iubește pe cel care face milostenie și pe toți oamenii care sunt cuminți, că așa îi zic eu la fapta asta, cumințenie. Adică toți oamenii cuminți să mântuiesc, pentru că ăia își țin rânduielile, se duc la biserică, își plâng păcatele, se despovărează de ele și se luptă cu păcatele. Luptați-vă! Că ne luptăm și noi aici, la Sfânta Mănăstire, ca și preoți, ca și călugări, ca și oameni în care stăm în fața dumneavoastră. Să știți că nu stăm în fața dumneavoastră că suntem mai buni, că e Dumnezeu mai bun. El mă învrednici pe mine să mă îmbrace în haina preoției. Nu-i așa? Bunătatea Lui, dragostea Lui. Eu recunosc lucrul ăsta, că le spui și la călugărașii mei de câte ori și la alții care vin, măcar eu recunosc că-s păcătos și că nu sunt vrednic. Nici de nimic ce mi-a dat Dumnezeu, eu nu sunt vrednic de asta. Da, vrednic e El, că ați văzut că în momentul când te hirotonește, cum strigă arhiereul? Vrednic este. Păi cine m-a făcut vrednic atunci? Harul lui Dumnezeu, puterea care a venit, s-o pogorâ peste mine. Nu eu. Eu n-am făcut mai nimic aproape. Nu-i așa? Dar dacă m-a învrednicit Dumnezeu să fiu preot și duhovnic și îndrumător și învățător și sfințitor, atunci dumneavoastră nu mai puteți să vă bucurați de lucrurile astea. Pentru că de asta ne-a dat Dumnezeu nouă harurile astea și puterea asta, ca să vă folosiți dumneavoastră de ele. Mă folosesc și eu. Și eu mă folosesc. Și când vine câte un călugăr de-al meu, câte un preot, fă cruce pe capul tău, mă, că ai har, mă, îi zic. Vezi că ești preot, fă cruce pe ochi, fă cruce pe gură, că ești plin de harul lui Dumnezeu și varsă Dumnezeu harul, chiar și peste tine, că zic și eu îmi fac cruce pe cap. Că mai vine câte o nebuneală, sau mai vine câte un năcaz, câte o greutate și nu știm că îl putem duce, putem ieși peste ea sau nu. Și atunci ne pecetluim cu Sfânta Cruce, ne dăm cu aghiasmă, ne facem cu ulei sfințit de la maslu, de mir, nu-i așa? Ne dăm pe la ochi, pe la mâini și mai sfințăm capul, ne sfințăm mâinile, sfințăm că ne atacă toate patimile, păcatele și răutățile și ne întunecă. Dumnezeu să vă dea multă putere. Că intrăm în săptămâna albă, că așa se cheamă săptămâna care vine acum. Săptămâna albă. Adică începem deja încetul un post ușor. Ne lăsăm de carne, mâncăm brânzeturi, lapte, ouă, brânză, pește și pe urmă duminica viitoare să înceapă duminica izgonirii lui Adam din Rai. Știți? Așa, adică lăsăm sec, ne postim înaintea lui Dumnezeu, ne rugăm și ne ținem rânduiala pentru că vine Stăpânul să roagă cu noi. Vine Maica Domnului și să roagă cu noi. O să vedeți biserica îmbrăcată negru. 7 săptămâni biserica e îmbrăcată negru. Știți că noi zicem că biserica e mireasa lui Hristos. Ați văzut vă mireasa îmbrăcată în negru vreodată? O să vedeți, biserica e mireasa lui Hristos. E îmbrăcată în negru. De ce? Că-s păcate multe, fără de legi multe.
Și mireasa asta lui Hristos, noi suntem copiii ei. Suntem copiii bisericii. Și atunci păcatele noastre întunecă, fac negru, fac rău. Și atunci uitați-vă dumneavoastră și la preoți, că și preoții și călugării sunt îmbrăcați tot în negru. Poate că ați văzut unii care ați participat la călugărie, ați văzut călugărul cum e, pe dinăuntru, pe de dedesubt, e alb, într-o cămașă albă, frumoasă, așa, și pe deasupra se îmbracă în negru. De ce? Pentru că dinăuntru trebuie să fim noi curați și pe din afară, pe urmă ajungi să fii curat și afară. Păcatele lumii întunecă și păcatele lumii aduc întunecime și fac negru. Așa, de asta și zicem că vedeți că unii dintre dumneavoastră țineți post negru. Știi? Ne bucurăm când ține post negru. Știți ce înseamnă asta? Să-l alungi pe cel negru. Cel care întunecă mintea și inima. Asta înseamnă post negru. Știi? El nu mai are putere Duhul necurat în momentul când omul postește, nu mănâncă nimic. Vedeți dumneavoastră? Cu postul și cu rugăciunea și cu harul, cu dezlegarea păcatelor, omul se face ca un înger. Își face sufletul lui curat și trupul, știți dumneavoastră, pentru că ne anunță Apostolul, nu știți că voi sunteți temple ale Duhului Sfânt. Fiecare dintre dumneavoastră sunteți o biserică sau un templu al Duhului Sfânt. Să dea Dumnezeu să vă umpleți de Duh Sfânt, să vă despătimiți, să scoateți păcatele afară, să vă rugați și pentru noi, pentru călugării de aici, de la mănăstire, să ne pomeniți în rugăciunile dumneavoastră și vă pomenim și noi cu drag. Ne rugăm unii pentru ceilalți și ajungem la tronul Mântuitorului, acolo e Maica Domnului, acolo e Sfântul Ioan Botezătorul, acolo sunt toți Sfinții, ne primesc cu drag, că noi de aici dorim să fim smeriți, să plângem, să ne facem curați la trup și la suflet și să ne putem mântui noi, familia noastră, cei dragi ai noștri, părinții noștri, copiii noștri, chiar și cei neamurile noastre. Dacă putem chiar pe toți să-i strângem în minte și în inima noastră, ne rugăm pentru ei. Dumnezeu să vă dea putere multă, rugăciune curată, sfântă și puternică. Dacă vă despătimiți, aveți și putere multă și rugăciune curată și mintea vi se luminează și vedeți altcumva lucrurile. Dumnezeu să primească Sfintele rugăciuni, să vă binecuvinteze, vă rugăm să veniți la mirărit.